Catedrala Ortodoxă Sfântul Ioan Botezătorul a fost vineri seara neîncăpătoare pentru sutele de oameni veniți din toată zona să se închine la veșmântul Marelui Duhovnic, Părintele Arsenie Boca. Racla cu haina Părintelui a fost adusă în Făgăraș cu ocazia împlinirii a 100 de ani de la nașterea Duhovnicului. Pe 29 septembrie se împlinesc 100 de ani de la nașterea Sfântului Făgărășenilor, așa cum îl numesc oamenii din zona noastră, Părintele Arsenie Boca. Cu acest prilej, veșmântul părintelui, cel cu care a pictat biserica de la Drăgănescu, dar și cel cu care a fost văzut adesea îmbrăcat, a fost adus de la schitul Schimbarea la față din Munții Retezat, la Catedrala din Făgăraș. Deși inițial acest eveniment trebuia să aibă loc în 28 septembrie, din cauza faptului că preasfințitul Daniel din Vârșeț a fost convocat la o întâlnire importantă, data a fost modificată. Chiar și așa, sute de oameni au ajuns încă de la orele 18 la lăcașul de cult, unde a fost oficiat taina Sfântului Maslu. Părintele Arsenie a rostit cele mai frumoase cuvinte care pot fi spuse despre făgărășeni, și anume: făgărășenii, poporul meu în picioare. Așa a numit Părintele Arsenie țara Făgărașului, pe făgărășeni, pe oamenii cărora întâia dată cuvântul mărturisirii lui Dumnezeu rostit prin gura sfințită a Sfinției sale, cuvântul plin de putere multă, de har și de adevăr, de lumină, precizie, concizie și înțelepciune, a fost adresat întâia dată, începând cu anii 1939-1940. Astăzi, pentru noi la Catedrală, ziua în care Părintele Arsenie Boca vine din nou la Făgăraș, după 62 de ani de când a plecat, precum a spus preasfințitul Părinte Daniel. Părintele Arsenie Boca n-a venit singur, ci a venit și cu darul pentru Catedrala noastră de la Făgăraș. Prin faptul că avem senzația că este o raclă și un veșmânt simplu pe care l-a îmbrăcat Părintele Arsenie, însă în el se găsește și Duhul și Spiritul Părintelui Arsenie. Sute de oameni, unii care l-au cunoscut, alții care doar au auzit de minunile duhovnicului, s-au înghesuit să atingă racla cu halatul Părintelui Arsenie. Păi dacă o să nu plângi? De bucuria lui Părintele Arsenie să nu plânge? L-ați cunoscut? De 8 ori pe an am mers la el. Băiatul meu a făcut 2 facultăți și un masterat. Dacă uita să zică: Doamne Sfinte Părinte Arsenie, ajută-mă să iau examenul, dacă uita, nu-l lua. În fiecare examen el trebuia să fie atent și eu trebuia să-i dau telefon, adu-ți aminte de Părintele. Și m-a ajutat foarte mult. N-am plătit o oră să-l meditez. Bărbatul meu a mers la Părintele la Drăgănescu și-a lăsat țigările în cap satului. El a lăsat țigările? El, bărbatul meu. Și-a zis Părintele: măi, toadere, măi, de ce ai lăsat tu țigările în capul satului? Ți-a fost frică să le iau eu? Mă, le-ai pus sub umbra aia mare de brusturi. Și bărbatul meu a rămas de n-a putut nici să vorbească. Am venit, da, la Părintele, cum să nu, că îl cunoaștem, nu l-am cunoscut la sâmbătă, dar la Drăgănescu a fost mult. Păi ce să ne spune Părintele? Să face fapte bune. Nu. V-ați bucurat când ați auzit că ajunge veșmântul lui aici? Da, cum să nu? Cum să ne-am bucurat, am ajuns și l-am și sărutat și să ne ajute la toate greutățile ce le avem. Veșmântul Marelui Duhovnic va rămâne în Făgăraș până la sfârșitul lunii noiembrie.